Iubesc animalele pentru că sunt cinstite, pentru că nu mint, pentru că nu înșală și pentru că te suportă și stau lângă tine indiferent de modul în care te comporți cu ele. Animalele te iubesc necondiționat. În ultimul timp am observat că tot mai mulți oameni renunță la iubirea semenilor și se atașează emoțional de animale. Urmează întrebarea: cât de tare v-au dezamăgit oamenii? Mă dezamăgește în continuare omenirea, nu oamenii neapărat. M-au dezamăgit și niște oameni, dar nu contează asta, că știu să pun stop și nu mă afectează foarte tare. N-am Deci să le dai putate? Imediat. Înapoi, tu ăsta tu ești al doilea. Eu sunt prima. Înapoi tu